Felicitări, ești finalist. Felicitări. Felicitări. Mulțumesc, șef. Haide. Bravo. Și mulțumesc că nu m-ați lăsat să mă pierd. La balcon. Mulțumesc că nu m-ați lăsat să mă pierd. Haide. Haide. Mărcuț! Bum! A decolat Andrei la balcon. Finala 2022. Mai doar un loc la balcon. Maria! Da, șef. Vino în față, te rog. Gabriela! Da, șef. Vine și tu în față, te rog. Ha, vezi fripturică, mis cimbrișor, hai în față. Cred că sunt evidente motivele pentru care sunteți acum în fața noastră și nu acolo, la balcon, în siguranță. Astăzi, acum, la doar un pas de marea finală, una dintre voi pleacă acasă. Spune odată, cine este al treilea finalist? Mă așteptam ca după ce ați primit sprijinul părinților, să faceți astăzi un preparat cu care să defilați către marea finală. Voi două însă ați chiopătat. Și așa cum v-am spus, doar un loc mai este liber pentru marea finală. Maria? Da, șef. Ești pregătită să urci la balcon? Nu cred că seara asta am fost de balcon. Gabriela? Da, șef. Ești cea de-a treia finalistă, Masterchef, sezonul 8. Felicitări! O îmbrățișează! Știu că nu pare, dar evident că mă bucur foarte tare că sunt în finala Masterchef, dar nu mă pot bucura pe deplin pentru că nu am intrat în finala așa cum îmi doream eu. Maria, tu ai făcut o treabă excelentă până acum. Presiunea însă te-a făcut să iei decizii care nu au fost tocmai inspirate, tocmai potrivite pentru această semifinală. Noi aveam așteptări imense de la tine, la fel ca de la ceilalți concurenți. Ne pare rău că... Cred că-s fericită. Am ajuns în top 4. Când am venit la audiții, nici nu credeam că ajung până aici. Păi e meritul tău, Maria. Tu ai făcut asta să se întâmple. A fost o călătorie care mi-a dat o voce și care m-a făcut pe mine să cred că locul meu chiar va fi într-o bucătărie, într-o bună zi. Și pentru mine o experiență extraordinară, câte lucruri am învățat, de câte ori am ieșit din zona de confort, câți oameni care mi împărtășesc viziunea asupra gastronomiei am cunoscut, mi se pare extraordinar, m-am depășit pe mine. Și știu că în seara asta m-au depășit emoțiile. Sper ca toate lucrurile astea și experiența mea să schimbe un pic viziunea în industria asta și să înțelegem că și femeile pot fi șefi extraordinari și că trebuie respectate într-o bucătărie și că fiecare a avut un început și să nu uite de unde au plecat. Maria, hai! Bravo! Să continui să... Felicitări! Îți urmezi pasiune! Mulțumesc, șefe, pentru tot! Cred că și în bucătării trebuie să existe umanitate, trebuie să existe mentorat și trebuie să existe respect. Dacă nu există lucrurile astea trei, poți să ai tu cel mai tare restaurant. Poți să ai tu cele mai mari vânzări. Pentru mine, nu o să-l mai reprezinți nimic. Pentru noi toate ești o câștigătoare. Bravo. Bravo.